Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de gardă și de dușmani. Îmi produc sunet într-un act decât fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Cu afaceri ilegale mă ocup și fac mulți bani. Sunt urmărit non-stop de gardă și de dușmani. Îmi produc sunet într-un act decât fac ei toți la un loc. Din afaceri ilegale n-am să mă retrag deloc. Miliarde, dar se spun încetare. Ca filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul bună. Miliarde, dar se spun încetare. Ca filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul bună. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secții și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă, nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze, să-i consider familie. A intrat garda în alertă, nu mai stă în secții și se plimbă zi de zi să mă vadă pe mine. Să mă prindă, nu au cum, că sunt mai creier ca ei. Poate doar să facem poze, să-i consider familie. Miliarde, dar se spun încetare. Ca în filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul bună. Miliarde, dar se spun încetare. Ca filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul bună. Miliarde, dar se spun încetare. Ca filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul bună. Miliarde, dar se spun încetare. Ca filmul Capo de Campi, au valiza cea mai mare. Ca Giovanni de Cali, care acum e la arestat. Fac afaceri zi de zi, ca urma fiul curat.